Bună, dragi prieteni! Am primit foarte multe mesaje de la voi în urma podcastului cu Ștefan Mandachi. Vreau să vă mulțumesc foarte mult și să vă răspund la cea mai primită întrebare de la voi: cum reușesc să-mi stăpânesc emoțiile în public? Când aveam 4 ani, mama mea îmi lua interviuri, mai exact, ea mă filma, eu aveam un microfon de jucărie, mama îmi punea întrebări și eu trebuia să răspund. În următorul story vă voi lăsa un videoclip de când eram eu mică. Bună ziua, dragi prieteni! Eu mă numesc Alesia din Golea. Și câți ani ai, Alesia? 4 ani. Despre ce ne vei vorbi astăzi, Alesia? Din niște pictori importanți. Bine, poți să-mi spui numele unui pictor important rus? Candice. Poți să-mi spui numele unui pictor important spaniol? Picasso. Poți să-mi spui numele unui pictor important francez? Monet. Poți să-mi spui numele unui pictor important olandez? Van Gogh. Poți să-mi spui numele unui pictor important italian? Michelangelo. Bravo! Sper că v-a plăcut interviul meu de la 4 ani. Un an mai târziu, la vârsta de 5 ani, am vorbit pentru prima dată într-un public adevărat de peste 500 de persoane. Eram la facultatea unde învăța mama în Italia. O să vă las și un videoclip de acolo. Bună seara, mă cheamă Alesia din Golea. 5 ani. Nici în lume, nici în soare, n-are mama semănare. Viața seara pentru mine, doar să vadă că mi-e bine. Ca o zână mă învizește, siderele mă păzește. Mămicuța cea arată, te-o iubi o viață întreagă. Bineînțeles că am avut și eu emoții și acum îmi amintesc emoțiile de atunci. La un moment dat am rămas fără aer pentru că aveam foarte multe emoții, dar nu știu dacă ați observat că spre final m-am oprit puțin ca să inspir și expir. Vreau să vă mai spun ceva, să știți că repetiția este mama învățăturii, așa că eu cu mama am continuat să facem acele interviuri o perioadă lungă de timp care m-au ajutat foarte mult pe parcurs. Eu mă cheamă Alesia, ho 5 anni e vi dirò le capitali più belle del mondo. Qual è la capitale della Romania? Bucarest È la capitale di Italia? e Roma È la capitale di Bulgaria? e Sofia È la capitale di Turchia? e Ankara È la capitale di Francia? e Paris. Buonasera cari amici, io mi chiamo Alessia e ce l'ho 4 anni e la mia mamma è stata a lavoro e a scuola e mamma è stanca e di questo io gli farò un dolce. Dragi prieteni, cam așa am învățat eu să-mi controlez emoțiile în public. Vă doresc o zi minunată și succes în tot ceea ce faceți. Pupici!